Atmosfera de bună dispoziție de la sărbătoarea Mărului a fost întreținută de ansambluri și soliști de muzică populară. Primăria și Consiliul Local Batoș au dorit ca și la cea de-a 15-a ediție a manifestării să ofere localnicilor un spectacol de joc și voie bună. Astfel, duminică 9 octombrie, pe scena special amenajată, și-au dat concursul ansambluri de dansuri populare din localitate, solista Alexia Aștelian și apoi renumitul Cristian Pomohaci. La la la, noi pe câmpii numai rol de auri, oameni haniți și frumoși și cu ochii luminoși, și la lucru și la joc nici un pic nu stau în loc. Și-apoi s-a lansat pe rec cu cireșe la urec. Hai la noi în sat, hai la m-am ajutat, dacă mi-o bătut în poartă.